Ciorba rădăuțeană a fost inventată prin anii 70 de Cornelia Dumitrescu, bucătăreasă a restaurantului Nordic, și s-a dorit a fi o ciorbă de burtă, fără burtă. Doamna Dumitrescu a folosit în loc carne de curcan, dar mai apoi a renunțat la ea în favoarea cărnii de pui. Bucătăreasa a dezvăluit ingredientele, dar nu și modul de preparare, așa că iată varianta mea pentru această ciorbă. Ingrediente: aproximativ 800 de grame de tacâmuri de pui crescut lent, un piept de pui crescut lent cu tot cu os, o ceapă crestată în 4, un morcov mare, o rădăcină de pătrunjel, o bucată mare de rădăcină de țelină, o jumătate de ardei gras roșu sau de gogoșar mare, o linguriță de sare, 3 căței de usturoi, 4 gălbenușuri, 400 de grame de smântână neapărat grasă și la temperatura camerei și o lingură de făină. Mai întâi trebuie să facem o supă de oase și legume, pentru care este important să folosim pui de calitate, altfel ciorba noastră nu va fi gustoasă. Alegem tacâmuri de pui crescut lent sau pui de țară. Aici, deasupra târtiței, exact în această umflătură, se află glanda uropigiană a puiului, care secretă o substanță uleioasă pe care pasărea o folosește pentru a-și face penajul impermeabil. Unele persoane susțin că ea trebuie îndepărtată, pentru că ar da un gust amar. Nu știu de unde a pornit acest zvon, dar eu vă îndemn să probați singur și veți vedea că nu e nici vorbă de așa ceva. Punem toate tacâmurile într-o oală mare. Mai adăugăm un morcov mare, o rădăcină de pătrunjel, o bucată mare de țelină, o ceapă crestată în 4 și o jumătate de ardei gras roșu sau gogoșar. Puteți să adăugați și unul întreg dacă e mai mic. Acoperim cu apă, mie mi-au intrat aici 2 litri și ceva, adăugăm o linguriță plină de sare și punem la fiert. Luăm spuma atunci când se formează, aceasta reprezentând proteine coagulate din carne și nu toxine. Chiar și puiul de țară crescut 100% natural face spumă. Nu se aruncă prima apă de fiert, pentru că veți arunca o bună parte din gust, fără absolut niciun motiv. După spumuire, se mai pot adăuga o lingură de piper boabe și o foaie de dafin. După 40 de minute de fiert, neapărat cu focul mic, putem să scoatem o parte din legume și să adăugăm pieptul de pui. De ce nu-l punem de la început? Pentru că pieptul de pui fiert prea mult poate avea o textură neplăcută, cumva sfărmicioasă. Mai fierbem aproximativ 20-25 de minute maxim și supa de oase și legume este gata. Scoatem bucățile de pui și strecurăm lichidul rămas. Grăsimea de pui se va aduna la suprafață, ceea ce ne dă ocazia să mai subțiem din ea. Lăsăm doar puțină, pentru că vom adăuga ulterior și smântână și gălbenușuri, ceea ce va aduce suficientă grăsime. Următorul pas este să scoatem carnea de pe os. În ciorba rădăuțeană se pune de obicei carnea de la pieptul de pui desfăcută fâșii, astfel imitând burta tăiată fideluță. Dacă vreți o variantă mai economică, folosiți doar carnea de pe tacâmurile de pui și nu mai adăugați și piept. Vreau să vă arăt și glanda aceea despre care am vorbit mai devreme. Aici este, aceste 2 boabe galbene. Puteți să le gustați fără frică. Au gust și textură de gălbenuș de ou, în niciun caz de fiere. Punem supa înapoi pe foc. Eu am obținut aici aproape 2 litri de lichid. Dacă voi obțineți mai puțin, atunci puteți compensa cu apă până la 2 litri. Îi mai dăm un clocot, apoi stingem focul. Într-un vas mare sau o crăticioară punem smântâna grasă. Nu folosiți smântână degresată pentru că este mai acră și mult mai dispusă să se taie. Gălbenușurile de ou, făină și usturoiul dat prin presă. Vreau să specific că făina se folosește și în rețeta originală, iar scopul ei principal nu este de a îngroșa supa, ci de a oferi protecție smântânii cu gălbenușuri împotriva tăierii, dar nu este absolut obligatorie, puteți să nu puneți.
În acest amestec punem câte un polonic de supă fierbinte, timp în care amestecăm constant. Adăugăm treptat, polonic cu polonic, cam jumătate din supa din oală. Turnăm mixtura cu smântână înapoi în oală, dar trecând-o prin strecurătoare ca să prindem bucățile de usturoi. Nu adăugați oțet acum, ci la servire, pentru că aciditatea crescută favorizează tăierea, mai ales când reîncălziți mâncarea. Punem din nou pe un foc mic spre mediu și mai fierbem 5 minute ca să gătim făina. Vă recomand în acest timp să amestecați în oală încet, dar continuu, ca lichidul să se încălzească uniform și să evitați tăierea ciorbei. Când ciorbița noastră este gata, adăugăm carnea. Această rețetă fiind o copie după ciorba de burtă, nu prevede legume și zarzavat în compoziția ei. Dar, dacă voi vreți, puteți să adăugați legumele pe care le-ați scos din ciorbă, bineînțeles tăiate cu bulețe înainte. Dragi albinuțe hărnicuțe, cam aceasta este versiunea mea de ciorbă rădăuțeană. Un ultim secret pe care pot să vi-l dau este să acriți ciorba la servire cu oțet din borcanul de ardeiuți sau de la murături. Dă un gust foarte, foarte bun. Sper să probați și să-mi dați de știre dacă v-a plăcut. Vă pup! Numai bine!